Bună, dragii mei! Astăzi vom discuta tema mă voi căsători anul acesta? Este o temă pe care mi-au sugerat-o mai mulți abonați care vor să știe dacă anul acesta își vor găsi perechea. Tema o vom discuta în două variante, varianta cu piatra turcoaz și varianta cu piatra aurie. Este o temă pe care ar trebui să o ascultați ambele variante, să vă dați seama care variantă vi se potrivește. O pot asculta și persoanele care sunt singure pe ideea dacă vor găsi pe cineva sau persoanele care sunt căsătorite, dar relația nu merge bine sau au deja o relație, dar nu știu dacă ea se va finaliza în căsătorie. Deci este o multitudine de aveți o multitudine de variante ca să puteți viziona această temă. Dar haideți să nu mai pierdem vremea și să începem. Bună, dragii mei! Astăzi discutăm tema mă voi căsători anul acesta? Varianta cu piatra aurie. Tema, așa cum v-am spus, este cea sugerată de abonații. Eu nu fac decât teme care mi se sugerează și sper să-mi trimiteți cât mai multe teme ca să pot să fac exact ceea ce vă doriți voi. Ia să vedem ce cărți mai punem aici. Ia să vedem de aici ce carte scoatem. Așa, și încă una și am terminat. Haideți să vedem ce se întâmplă la varianta cu piatra aurie. La această variantă, draga mea, trebuie să-ți spun că anul acesta nu te vei căsători, dar la modul că nu vei merge să faci nunta cu rochie de mireasă, dar în mod clar vei cunoaște omul care va rămâne alături de tine până la sfârșitul vieții. Hai să fii foarte fericită, va fi o dragoste fulgerătoare și hai să fii mulțumită de ceea ce se întâmplă. Sfatul cărților este să gândești un pic mai rațional, să folosești rațiunea, să gândești ca un contabil chiar, pentru că se pare că toate alegerile pe care le-ai făcut până acum sunt defectuoase. În situația respectivă pot să spun că bărbatul pe care te vei căsători tu este un bărbat foarte bun, ai să-l iubești și o să te iubească. Este un bărbat care de la început va dori să fie cu tine și va dori să aveți o familie. Varianta este valabilă și pentru cei care sunt într-o relație, o relație care nu funcționează corect, o relație în care se pare că lucrurile nu merg, unde există multă gelozie, multe certuri și de fapt este o relație toxică și o dragoste falsă, nimic nu este așa cum vreți să fiți. Eu zic că este o veste îmbucurătoare pentru cei care sunt singuri, aceștia obligatoriu vor cunoaște pe cineva și vor fi mulțumiți. Atenționare la faptul că persoana care intră în viața voastră și care se va căsători cu voi trebuie să fie o persoană care are o situație financiară măcar la fel de bună ca și voi. Dacă voi sunteți persoana geloasă în relație, vă sfătuiesc ca în această relație să nu mai țineți cont de acest sentiment care distruge relațiile și nici nu cred că o să aveți pentru ce, pentru că omul respectiv o să vă facă să fiți fericită, să vă simțiți cea mai importantă și cea mai bună. Ce mai pot să spun este că este vorba despre un om care are o moralitate foarte înaltă, care ține la tradiții, care nu vrea o legătură pasageră, vrea să aibă o relație
care să fie continuă și își dorește o familie adevărată. Pentru cei foarte tineri, acest bărbat își dorește 2 copii și veți avea împreună un băiat și o fetiță. Pentru cei care sunt mai maturi și nu mai vor să facă copii, vreau să spun că este un om iubitor, blând și care va avea grijă de voi. Este o persoană care a fost responsabilă mereu, care are o carieră profesională, deci nu am ce să spun, văd numai lucruri bune. O singură propoziție frază vreau să spun: cei care sunteți într-o relație, vă rog frumos, dacă relația nu merge, căutați în altă parte, pentru că ăsta este anul în care s-ar putea dragostea să vă surâdă. Asta este ceea ce am avut de spus. Dacă v-a plăcut, dați like, abonați-vă și trimiteți-mi comentariile voastre. Pentru ședințe private puteți să mă sunați la 0752 574 996 pentru programări. Haideți să vedem ce se întâmplă la varianta cu piatra turcoază. Bună, dragii mei, astăzi discutăm tema mă voi căsători anul acesta în varianta cu piatra turcoază. Haideți să vedem ce ne spun cărțile la această variantă, să vedeți dacă varianta vi se potrivește cu situația voastră de viață, poate să se potrivească, să nu se potrivească deloc sau să fie lucruri din ambele variante. Nu este obligatoriu să vă regăsiți, să știți. Spun asta pentru că mulți dintre voi mi-au scris că nu e adevărat, că mie nu mi se întâmplă. Nu e nicio problemă, înseamnă că varianta nu vi s-a potrivit. Și trebuie să nu alegeți dacă nu v-ați recunoscut în situația de viață despre care am vorbit. Dar știți cum este în viață, mereu dorim mai mult, dorim mai bine, fiecare vrea să fie fericit, unii rămân în aceeași relație doar pentru că se tem de singurătate. Ia să vedem ce se întâmplă în această variantă. Da, în această variantă, ia să vedem, eu consider că dacă persoana care alege varianta respectivă nu va deveni un pic mai umană, mai emoțională, mai încrezătoare în oameni, în dragoste, în sentimente, anul acesta va rămâne singură. Este vorba despre o persoană care se laudă că este rațională, că este practică, că este cerebrală, care este fericită să facă totul singură, să rezolve totul singură. Și atunci, draga mea, te întreb eu, de ce mai dorești tu pe cineva? Pentru ce mai vrei pe altcineva în viața ta? Eu îți spun așa, nu e bine nici să pui mintea pe ultimul plan, dar nici să ții cont doar de rațiune. Ar fi foarte bine dacă ai reuși să îmbini mintea și cu sufletul și să iei decizia corectă. Vezi că în acest an vei întâlni 3 persoane alături de care vei putea avea o relație corectă. Vorbesc mai ales pentru cei singuri. Toți acești 3 oameni sunt niște oameni care ar fi potriviți măcar pentru o relație de durată, dacă nu una definitivă, dar tu trebuie să fii foarte hotărâtă și să te decizi ce vrei cu adevărat. Eu îți spun că tu vrei să deții controlul, că poate ești prea incisivă, vrei să faci totul doar după tine și partenerul tău trebuie să meargă în tandem cu tine. În viață uneori eu nu spun să facem compromisuri, poate nu e cuvântul potrivit, dar ar trebui să ținem cont și de celălalt, să facem în așa fel încât lucrurile să fie mai bune. Dacă vei reuși să faci lucrul ăsta, vei avea șansa să întâlnești o persoană potrivită. Nu te căsătorești anul ăsta, pentru că este greu să te schimbi, dar dacă reușești această schimbare, eu zic că vei reuși să întâlnești persoana potrivită. Ai toate șansele să te căsătorești anul următor dacă vei ține cont de sfaturile și atenționările
cărților. În cazul tău, pentru că așa ți este firea, nu căuta neapărat mare iubire, pentru că tu te-ai educat atâția ani să nu crezi în marea iubire, dar măcar bazează-te pe calitățile omului pe care îl cunoști și dacă dă dovadă de compasiune, blândețe, înțelegere și răbdare cu tine, poate ar trebui să te gândești de 2 ori înainte să îl refuzi. Viața este grea singură, nu doresc nimănui să fie singur, așa că cel mai bine ar fi să ții cont de sfaturile cărților. Asta este ceea ce am avut de spus. Dacă v-a plăcut, dați like, abonați-vă și trimiteți-mi comenturile voastre. Vă îmbrățișez cu drag.